Spre vânzare, casă de tip townhouse pe Stradela 2, Ciocârliei 2. Imaginează-ți, locuiești la doar 2 minute de parcul Valea Morilor. În doar câteva secunde poți ieși la o plimbare într-un cartier rezidențial de lux. 220 de metri pătrați sunt doar în casă locuibili. Avem 2 curți, una în față și una în spate. Spațiu pentru o mașină. Aici poate fi prima ta terasă. Avem antreul și living cu bucătărie, un demisul pur și simplu enorm. 3 dormitoare spațioase. Primul cu un geam panoramic, alte 2 dormitoare. Apropo, toată casa are și sistem de recuperare a aerului care ajută la economisirea facturilor pentru că păstrează aerul curat, dar și păstrează o temperatură exactă în toată casa. Doar imaginează-ți prima cafeluță savurată dimineața la această terasă. Hai să vedem și ultimul dormitor din această casă, cu propria baie și un spațiu enorm pentru șifonier. Dacă și tu vrei să-ți începi dimineața la această terasă cu câteva flotări sau exerciții fizice, sună la numărul afișat pe ecran. Iar în comentarii, scrie-ne ce lipsește de la această casă, pentru că părerea mea umilă e că de aici lipsești doar tu.